Tăcerea nu te face slab, te face periculos de înțelept. Știi când greșești cel mai mult? Când vorbești. Exact atunci când ar trebui să taci. Taci dacă cuvintele tale ar putea rupe o prietenie sau distruge o relație, iar tăcerea le-ar putea salva. Taci dacă știi că vei urla. Dacă nu poți vorbi calm, e reacție, nu comunicare. Taci când cuvintele tale ar putea răni. Nu tot ceea ce simți este nevoie să devină sunet. Taci când nu ești sigur ce simți, pentru că nesiguranța spusă cu voce tare devine haos. Taci când atmosfera este tensionată. Un singur cuvânt poate fi benzina care aprinde totul. Și ține minte, secretul tuturor secretelor și maestrul tuturor maestrilor este tăcerea. Iar dacă vrei să înțelegi tiparele și reacțiile care te fac să vorbești când ar trebui să taci, urmărește-mă!